Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Ieri am participat la o dezbatere la care au vorbit doi oameni foarte importanți. Cosmin Popa, un istoric care se ocupă de istoria comunismului atât din România cât și din Rusia și de evenimentele contemporane care se întâmplă în spațiul ăsta ex-sovietic din care facem și noi parte. Și, bineînțeles, domnul Theodor Paleologu, care a vorbit la urmă, și cu acest prilej am putut și eu să pun o întrebare destul de importantă, zic eu, în contextul în care, așa cum formulam în întrebare, 42% dintre români, este statistică reală, ceea ce vă spun acum, 42% dintre români sunt analfabeți funcțional. Ce înseamnă analfabet funcțional? Știm cu toții, oamenii care citesc un text și nu-l înțeleg, nu știu să-l decripteze. Un text nu foarte complicat, cu cuvinte foarte tari sau cuvinte tehnice, ci un text foarte simplu. Asta înseamnă, în principal, un analfabet funcțional. Bun, am pus întrebarea că în contextul ăsta cu 42% dintre români care sunt analfabeți funcțional și iată 46% au votat cum au votat. Cum ar trebui România să combată dezinformarea și atacurile cibernetice rusești? Dacă nu cumva ar trebui creat un centru național pentru combaterea dezinformării? Iar răspunsul a fost destul de amplu. În primul rând, domnul Cosmin Popa a spus că împotriva minciunii se luptă cu adevărul, ceea ce facem și noi aici. Spunea că serviciile românești de informații, de inteligență, nu sunt pregătite de astfel de atacuri. Cumva contrazicea ceea ce spunea domnul Anton Rog, șeful CyberInt, acum aproape 2 ani, la Stekeborg, la emisiunea lui Vlad Mecori. Vă las link în comentarii pentru cei care n-ați apucat să o vedeți, în care ni se descrie cu lux de amănunt toate lucrurile pe care puteau să le facă cei de la CyberInt, de la SRI, departamentul din cadrul SRI, CyberInt, și nu le-au făcut. Sau nu știm noi că le-au făcut, pentru că nimeni de atunci n-a mai ieșit să ne mai dea vreo explicație. Că nu cerem socoteală, cu toate că am putea să cerem socoteală ca societate civilă pentru tot ceea ce s-a întâmplat la alegeri, și vedem că aceste atacuri în continuare continuă și nimeni nu se ocupă de ele, nimeni nu închide conturi de TikTok, nimeni nu închide site-uri, nimeni nu închide platforme, că s-ar putea, dacă nu se poate altfel, s-ar putea chiar suspenda activitatea TikTok în România. De exemplu, nu doresc acest lucru pentru că și-am un cont de TikTok în care mai expun niște idei și sunt și oameni și idei și, ca să spun așa, materiale de bun simț acolo pe TikTok, nu doar mizerii. Ni s-au mai spus că ucrainenii, în schimb, au o foarte mare experiență în combaterea dezinformării și poate ar trebui cumva să le cerem sprijinul pentru a ne învăța și pe noi cum fac ei acolo, cum reușesc ei acolo să nu lase dezinformația rusească să pătrundă mințile oamenilor. Da, nu vreau să spun ce spunea domnul Cosmin Popa, că unii dintre ofițerii SRI, mă rog, și altor servicii de inteligență românești sunt foarte slab pregătiți. Și da, societatea civilă este foarte importantă. De fapt, așa cum v-am mai spus, societatea civilă a fost cea care a câștigat aceste alegeri, nu de una singură. Sunt convins că și autoritățile statului,
chiar și serviciile de intelligence au pus umărul, dar dacă nu exista o societate civilă atât de puternică care să muncească atât de mult în ultimele luni în slujba democrației, eu zic că aceste alegeri s-ar fi pierdut cu brio. Mi s-a mai spus o treabă foarte interesantă, cum că sistemul instituțional românesc este prost pregătit și nu primesc expertiză din partea societății civile. Aici poate s-ar putea lucra și, bineînțeles, în cadrul unui Centru Național de Combatere a Dezinformării. Iată, aici vă prezint Republica Moldova, deja are un astfel de centru. Și noi nu ne-am gândit încă să-l facem noi, autoritățile de stat, pentru că, iată, eu vă expun această idee, sunt sigur că nu sunt singurul care am această idee din societatea civilă și atât timp cât noi nu putem să combatem cu succes dezinformația rusească, atacurile asupra minților oamenilor vor continua. Pentru că, așa cum spunea Iuri Andropov, fostul șef al KGB-ului în anii 70-80, așa cum spunea, mai ales în anii 70, Iuri Andropov spunea că războiul în viitor nu va fi unul militar cu tancuri și cu avioane, ci unul pentru mințile oamenilor. Și ei au descoperit toată această rețetă și întreaga rețetă prin care ei pot să se folosească de mijloacele și de tehnologia occidentală pentru a ne da singur noi în cap cu ea, așa cum se întâmplă în momentul de față. Și bineînțeles că acest lucru rușii vor continua sau cel puțin vor încerca să îl continue. Depinde de noi, de toți, dacă vom reuși sau nu să oprim această expansiune a Imperiului Răului, a Imperiului Rusesc. Cum vreau să vă arăt așa, să vă spicuiesc așa din ceea ce v-am spus, o să vă las și link-uri în comentarii. Iată, aici este, așa cum se vede, emisiunea de acum un an și din data de 2 iulie, deci un an și 10 luni, realizată de către Vlad Mecori, împreună cu domnul Anton Rog, care am citit de curând într-o carte următorul paragraf. There are two kinds of generals or admirals in the Pentagon. Okay. The majority of them are bureaucrats, which is useful most of the time, because most of the time we are at peace. Bun. O să vă las link în comentarii pentru cei care nu ați văzut acest material foarte interesant și, vă spun, merită văzut. Doar vreau să vă mai spun, exact așa cum v-am prezentat acum un an, este un articol pe Hot News din 6 decembrie, deci de fapt un an și 10 luni, că v-am arătat când a fost acel interviu. Acum un an și 10 luni, un șef SRI vorbea despre un scenariu similar celui întâmplat azi. CCR acum ține cu România, nu mai ține cu alte lucruri. Interviul de care vă vorbeam și cred că tot ceea ce s-a spus în acest interviu ar fi putut fi folosit și, din păcate, a fost folosit doar la final, pompieristic, ceea ce a făcut CCR-ul, a anulat alegerile. Dar înainte să se anuleze alegerile, toate platformele au bubuit de boți, troli și idioți utili, liniștiți, fermele lui Ilan Șor și a lui cum îl cheamă, lui Prigojin, faimoasa fermă de troli de la Sankt Petersburg, au dat în cap și au înnegurat, ca să spun așa, milioane de minți românești. Și mai ales există o formulă pentru diaspora care a fost folosită. O să aflăm în următoarele săptămâni și luni foarte, foarte precis ce s-a întâmplat și cum lucrează
dezinformația rusească în diaspora. După ce formulă? Pentru că acolo a fost, din păcate, așa cum se vede, cea mai grea lovitură de ciocan pe care au dat-o serviciile rusești de intelligence, dezinformând și schimbând opțiunea românilor, schimbând opțiunea europeană a românilor, a celor care trăiesc și muncesc în Occident pe bani foarte frumoși. Foarte interesant de știut cum au reușit să facă acest lucru și ce a făcut Serviciul Român de Informații, în special Cyber-Intu sau SIE, Serviciul de Informații Externe, pentru a contracara aceste lucruri. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.